fare tutti i loro sacrifici. Super per me. Adonizi loro di protezione. E vorrei che ordina proprio gli uomini anni, dato la morte, nel corpo e nel filo della gente, così tutti ti ordiniamo di poter disegnare. Iarca noi se ne miriasca, ca un bun cielo a me grito. Praznicul păcii și al iubirii, spre limpaterea Mântuitorului nostru Iisus Hristos. El e trimis de Tatăl cel Ceresc ca lumea să aibă viață și mai mult să ai. El, în cei 3 ani, 6 luni și 20 de zile de propovăduire a cuvântului celui sfânt ce nu sufere dezmințire, a spus ceea ce nimeni n-a spus vreodată. Eu sunt calea, adevărul și viața. Tot cel ce crede în mine, e va și muri, fiu va fi. În Hristosul Domnului, răscumpărătorul și mântuitorul lui, poporul nostru, drămăritor creștin, întotdeauna a avut sprijin și nădejde. De aceea, el, în imnele lui de preamărire, a zis: cu noi este Dumnezeu, cu al său har și cu al sa iubire de oameni. Înțelegeți neamul și vă plecați. Iată, cu credință în Dumnezeu, cu credința apostoliască și a strămoșilor noștri, noi ținem legătura cu trimisul cerului, dar și cu cei dragi inimii noastre care au plecat dincolo în hotarul cel fără de hotar. Cu strângere de inimă consemnăm că iată au câteva zeci de zile de când soțul, tată, fratele, prietenul dumneavoastră, vecinul nostru, s-a dezlegat de legăturile trupului și a plecat dincolo. Dincolo, într-o lumină cea mare, unde îngerii Domnului salmodiază imnul păcii, mărire între cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni bunăvoiți. Praznicul Crăciunului este un praznic mare, un praznic pe care românul îl trăiește cu toată puterea vârtuții Sfântului. Din nefericire, Doamnă, dumneavoastră în acest an, la masă, aveți un scaun gol. Scaunul soțului dumneavoastră. El nu mai este lângă dumneavoastră, nu mai este nici printre noi, ci acolo,
în casa cea nefăcută de mult. De acolo, ascultați glasul soțului dumneavoastră. Siliți-vă să-l ascultați. Pâlpâind m-am stins din lume ca lumina unui sfeșnic. Însă sufletul meu tot cu voi rămâne. Să căutăm, să-i avem întru noi și cu noi în aceste zile de prăznuire mare și să ne aducem aminte de ei, căci numai așa împlinim acea poruncă sfântă, aduceți-vă aminte de cei dragi vouă, priviți-le viața și urmați-le credința. Fie ca această aducere aminte la împlinirea vremii, cerul să ne primească. Și cei dragi ai dumneavoastră, împreună cu soțul și tatăl dumneavoastră, să se mântuiască acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mântul fericită pomenire, veșnică odihnă pe Doamne, a vorbiților glorităi pomeniți și lepălor veșnică pomenire. Veșnică pomenire, toate zilele dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Că a Ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Dumnezeu să ierte, Dumnezeu să-i odihnească. Păi. 35 de zile, știi, da, miercuri, miercuri, că nu era prea mult. Mai repede înainte decât după, ăsta de 40 de zile. Da. Asta e cel mai important. Nu e nimic, este de eu. Colacul tău unde? Mm. Păi, la Verul și colacul? Colima? Să dați colacul? Nu, nu. Și colacul și colima, așa, nu. Și la domnul? Suntem în loc. Păi da, bine, cine mai grea vine? E domnul fotograf. Da, păi brațe trimis și lui Dana, știi? Bineînțeles, vom și să vadă și ea că e departe. M-am gândit că fac. Nu filmez acum, deci e filmare. Stai liniștită. Poți să te miști natural. Mișcă-te natural, da, nu te opri. Am făcut și parastasul de 40 de zile. Și ne-am întâlnit toți aici. Are și un pic. Dumnezeu să-l ierte și să primească. Să-l ierte Dumnezeu. Da, da. Și pe Dani să-l vadă. Da, da, păi. Am prins și pe ea, stai liniștită.
tratament de așa un pahar. Da, Dani, pune un pic de suc peste vinul, nu e prea tare, nu mă duc așa. La moartea ta s-a stins, s-a stins o stea, ce strălucea intens pe cerul albăstrui. Cu alba ei lumină, lucind lângă a mea, cu glasul amărui. Numai clopotul se aude, plânge întristat, vorbe fără rost, lacrimi, suferință. Plâng cei dragi ai tăi, plâng colegii tăi, plâng că i-ai lăsat fără o speranță. Numai stelele pitice se sting în neștire, una după alta pierdute pe vecie. Dar steaua ta cea mare, ce strălucea în știre, va rămânea în pururi și în veci vie. Curge și zvorul rătăcind la vale, prin pădurea seacă, printre verzii braz, aducând în cale clipele de jale ce le avem noi azi. Plânge toată lumea, plâng cocori în zbor, marea se înfioară, norii n-au cuvinte ca să spună ție sincer și cu dor, te vom ține minte. Urlă lupii în codru, apele fac spume, frunzele se mișcă, curge tristă valea, căci tu ai plecat din această lume căutându-ți calea. Iar în urma ta va geme o lume pierdută în timp, ce tristă va zace, spunându-ți ție sincer, spunându-ți pe nume. Frate drag, tată drag, soțule drag, bunicule drag, dormi în pace.